urât om pe care l-am văzut. N-ai niciun Dumnezeu, n-ai morală, n-ai suflet, n-ai nimic. Vreau să divorțez. De când ai cunoscut individul ăsta, nu mai ai nici mamă, nu mai ai nici tată. Te faci asta cum vrei, dar ajută-te. Am vrut să-ți vezi de treaba ta, te ții după curul ei de Moldova. Băi, cine ți-a zis? De ce vrei să faci tu, mă, copii handicapați? De ce vrei să-ți bagi cu în talpă, bă, ca Iisus Hristos, mă? Mi se pare important să înțelegeți ce anume v-a ținut lângă Ana. Dar nu ne-am ținut după calendar. Ana, trezește-te. Ana, cât ai luat? Alegerea unei soții mea, omul, este un examen mai greu decât cele mai complicate doctorate care se pot da vreodată, să știi. Așa e ea, o fire mai independentă. Mă rog, era... Deci fii atentă, dacă nu iei pilulele astea, eu îmi bag până și te lasă să nu-ți viața singură, înțeles? Dacă găsești o soție bună, ți-a pus Dumnezeu la cap. Ce faci, dor? Pupice, moticoane? Ești complet paranoia. Dar dacă un pacient vine și confesează, nu știu, o crimă, să zicem, atunci ce faceți? Ana! Ana!